este unica deltă din lume pentru care s-a simțit nevoia să se facă o lege ca să o protejeze și să-i reglementeze cu un statut total aparte. Veniți la noi în delta să vedeți ce sărăcie este. Trebuie tot timpul să apelăm să ne ajute cineva. Iarna, plouă, nu dă haide, nu dă rabi, nu dă băți, nu nimic. Sete nu dă, plasa nu dă, nimic nu dă. De atât de aspră viața de pescar. Este o muncă aspră, dură și foarte titanică. Asta a treia zi deja la ele ascuțim. De 3 zile și nu ni se plătește nimic. Dacă am aruncat 2-3 seci, vine ecologiștii peste noi și ne taxează cu 2-3 milioane de lei. De unde să plătesc eu din aia? Am 4 copii. Dacă nu ajung în delta Dunării, să știți că oamenii îl fac de nevoie. Vorbesc de localnici. Cei din afara deltei vor efectiv să scoată bani din orice. Nici n-are ce să cumpere că n-au bani. Că vine biosfera, ne îngrădește, mediul ne îngrădește, că nu știu, noi suntem exact musafiri în casa noastră. Noi suntem la marginea geografiei, suntem uitați de lume.